Stai, tânăr gay. Stai, mă, Stai, dă-i pe anunț. uite. Ia-ți, mă, telefon. Stai. 073. Tânăr gay. 93086. Pune ocupat în pula. E ocupat. Stai că stai la hotline acum. Uite, bărbat simpatic, ofer clipe de uitat, doamnă. Dar nu, doamnă. Zic că ești doamnă singură. Mă angajez strip. E ce râde. Cum mă să... Bă, du-te... Bă, să nu-mi zici că ne dă numai o pagină din astea. Uite, virgină naturală. Ce e asta? Bă, Viagra naturală. Bă, ia-mă, du-te de aici. Sună la... Da. Uite, nu, tânăr discret. Da, pentru sex, normal. Asta sunăm. Mânghiere? Hai, nu mai fute Iulia asta.